Salutare și bine ați venit la un nou episod de Clash Royale pe canalul Game Over. Hai să vedem ce s-a mai întâmplat în joculeț. Avem câteva chesturi de deschis, 3 silver chesturi, 151 de gold, avem mini P.E.K.K.A. și skeletons. Mai avem 140 de gold cu rachetă și fire spirits. Și în ultimul avem 134 de gold, ice spirit și elixir golem. Mai avem aici un reward, 10 cărți rare și avem 10 bomb tower. O să donăm repede în clan și haide să dăm meciul la war. Dar aș vrea să începem cu un meci de 2v2 sau de fapt nu. Hai să dăm un meci de 1v1 pentru că dacă reușim victoria vom lua acest reward de 5000 de coins, de gold. Points aveam în Brawl Stars. Nu uitați să vă abonați dacă vă plac episoadele mele și să apăsați butonul de like. Punem Valkyra, băi, trebuie să dau rachetă pe acel Furnace. Ok. Hai să vedem, o să-l las pe el să atace primul. Și să stăm precauție în apărare. Oh, și avem și noroc, ce-i drept, în acest început de meci. Ok, a pus acolo o valchiră care s-a întors din drum. E aici foarte bine pentru noi. A pus acolo mini P.E.K.K.A. Și cred că o să dau freeze-ul. Da, excelent. Excelent. Turnul din stânga este jos. Da, și cred că va fi un match bun pentru noi. Trebuie să vină destul de repede victoria. Totuși, trebuie să fim precauți, să ne apărăm. Să nu-l lăsăm să ne atace. Să pun Valkyra pe stânga, pentru că am lăsat acolo un spațiu din greșeală. Hai să dăm racheta. Ok. Da, se descurcă destul de bine Tesla cu acei Fire Spirits. Da, și ieșim destul de bine din acest atac. Punem un freeze aici. Scăpăm de furnace. Aia, cu puțin noroc ar fi putut duce și pe tur, dar cred că ceream prea mult. Hai să vedem. Nu știu, greșește din nou. Adică a văzut că am rachetă și totuși pune din spate trupe. Un Valkyra, punem și mini P.E.K.K.A. Trimitem din nou Hog-ul. Bun, îi scoatem și turnul din dreapta și ar trebui ca partida să fie câștigată. Mai trimitem și un Arrows și ținem victoria. Avem încă un silver chest, 44 de gold și reward-ul cel mare de 5000 de gold. Băi, sper să avem noroc și la war de un meci ca ăsta. Dar mai întâi hai să ne facem deck-ul. O să iau rachetă, Inferno, Bandită, Golem, luăm și Flying Machine, Spear Goblins, luăm și Knight-ul și vom mai lua Bomber-ul. Ok. Păi, eu zic că e un deck destul de bun, un pic cam scump, dar cred că ne descurcăm cu el. Ok, trimitem Knight-ul. Punem aici
Da, un pic departe acest Inferno Tower. Dar nu-i nimic. Punem bandita. Punem și bomborul. Oh, și... nu-i prea bine. Da, oricum, cred că îl va scoate, da, îl va scoate Inferno Tower-ul. Ok. Nu reușim să-i dăm damage momentan. Simic golemul. S-o Valkyra acolo. Spune și noi Flying Machine-ul. Trimitem și bandita. Ok, scapă de bandit, scapă de Valkyra, scapă și de prințesă. Da, și suntem bine, suntem pe turn. E dezastru acolo, îi scoatem, scoatem turnul. Sau nu? Da, nu, cred că scoate. Da, i-am scos turnul. Și noi stăm destul de bine, avem 2410 la viață, ar trebui să fie ok. Scăpăm de acea prințesă, da, sacrificăm, sacrificăm knight-ul, probabil va trimite hog-ul, era de așteptat. Și cred că a dat destul de prost acel, acel fireball. Putea să... să prindă și goblinii. Spunem knight-ul aici. Spunem și bomborul. Ok. Bun, și trimitem din nou golemul. Ca să... să-l ținem un pic în, în loc. Facem să mai pună trupe și pe, pe partea dreaptă. Da? Foarte aproape de victorie. Cred că vom, cred că vom obține. Ok. Păi începem episodul în forță. Avem două victorii din, din două meciuri. Am strâns și o grămadă de gold. Așa. Și am mai putea să jucăm la, la challenge. N-am mai jucat de mult. În episodul trecut am jucat în turnament. Și am făcut-o destul de prost. Dar poate ne descurcăm mai bine în challenge. Hai să dăm, să dăm un match. Să începem cu Valkyra din spate. Cred că o să pun și Wizard-ul. Chiar mai aproape aici. Pun și Baby Dragon-ul. Bun. Nu știu ce să trimit. Hai să pun totuși Tesla. Pentru care e prințul acela. Dacă vine pe turn e, e dezastru. Știm că dă o grămadă de damage. Ok, trimitem bandita. Era bun un fireball acolo. Scăpăm fără damage până, până în acest moment. Dar, băi, match-ul e destul de strâns. Destul de strâns și nu-mi place chestia asta. Dar, haide să vedem. Punem aici un wizard. A dat fireball pe noi. S-a trimit Lumberjack-ul. Bun. Dă câteva hituri bune la Lumberjack-ul pe, pe turn. De altfel și Wizard-ul dă în acest prinț câteva hituri bune și rămânem în avantaj. Rămânem în avantaj.
să încerc să mut jocul pe partea stângă. Cu siguranță lui nu-i va conveni. Să pun de magical. Să trimitem baby dragon-ul. Ok. Aia trebuie să se decidă ce vrea. Ori mă atacă, ori se apără. Bun. Da, și lovește în ambele trupe. Scăpăm de prinț. A pus bine acolo acea valchiră. Ia și probabil meciul va intra în prelungiri. S-a mutat și el pe partea stângă. Bine, oricum Brawler-ul era de apărare. Brawler-ul. Tot zic Brawler de când m-a apucat de Brawl Stars. Trimitem și Bandita. Aștept să ne apărăm. Vedem că s-a apropiat destul de mult de noi ca și damage. Nu prins, fără prins pe turn. Dacă rezistăm fără prins pe turn, e de bine. Să dăm fireball. Holy fuck, și ne-a scos acolo Bandita. Punem Valkyra. Trimitem și din păcate nu am prins. Destul de nasol aici. Destul de nasol. Mai sunt 40 de secunde din acest match. Bun, rămâne Valkyra în viață. Ok. Da, o să dau un fireball. O să dau un fireball, deși aș vrea să-l dau pe turn. Dar hai să-l dăm pe turn, pentru că mai sunt 5 secunde din match. Da, și obținem victoria la tiebreak cu mare emoții, dar facem un episod perfect cu 3 victorii din 3 meciuri în 3 competiții diferite cu 3 decuri diferite. Bun, ne luăm reward-ul, avem 1000 de gold. Hai să fim atent, într-o zi și 11 ore, bun, trebuie să ne dăm toate meciurile până atunci. În schimb, în Global Tournament mai avem 4 zile, deci nu e grabă. Bun, cam atât cu episodul de azi, noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!